Bună ziua, pastori din întreaga lume. Numele meu este Lee Man-hee din Shincheonji Biserica lui Isus din Coreea. Mă bucur foarte mult să mărturisesc cuvântul în fața tuturor astăzi. Acum nu foarte mult timp, cei 12 lideri de seminție din Shincheonji au vorbit despre conținutul din Apocalipsa de la capitolul 1 până la 22 în întreaga lume despre prorociile sale și realitățile fizice. După aceea, diferiți instructori șefi ai centrelor au vorbit despre diferite capitole din Biblie. Acele lecții s-au terminat recent, acum câteva zile. Prin urmare, astăzi am venit pentru a sta în fața tuturor despre a vorbi despre toate conținuturile acestea. Tot ce a fost vorbit în timpul evenimentului, dacă considerați că au fost lucruri spuse greșit, vă rog să ne spuneți. Cred că ați putut să consemnați și să ascultați tot ceea ce ați auzit până acum. Și îmi doresc ca toți să consemnați toate cuvintele pe care vi le voi mărturisi astăzi și, încă o dată, dacă este ceva ce credeți că este greșit, oricând, vă rog să ne spuneți. Cred că dumneavoastră, pastorii, știți foarte bine, chiar dacă nu vă voi spune. Cu toate acestea, aș dori să rezum și să vorbesc despre Biblia în totalitate astăzi. Dumnezeu a creat totul în ceruri și pe pământ. Și, de asemenea, este consemnat că această creație a fost creată cu cuvântul Său. Da, așa este. Și așa cum putem să vedem în Ioan, capitolul 1, de la versetul 1 până la 4, spune că la început a fost cuvântul, cuvântul a fost cu Dumnezeu și cuvântul este Dumnezeu. De asemenea, spune că acest cuvânt este viață și de asemenea lumină. Prin urmare, Dumnezeu a creat totul în ceruri și pe pământ și de asemenea a creat și pe Adam. Cu toate acestea, Duhul care s-a împotrivit l-a înșelat pe Adam. Iar Dumnezeu i-a oferit lui Adam întreaga creație și a spus să stăpânească asupra ei. Iar Adam a fost înșelat de către Satana și a ajuns să urmeze scopul Satanei. Din cauza acestui incident, Dumnezeu a trebuit să părăsească această creație, lumea pe care El a creat-o. Și cu toții știm foarte bine că a trebuit să plece într-un cer foarte îndepărtat. Dacă situația este așa, atunci cine este cel care a controlat asupra acestei lumi? Nu spune nicăieri că organizația Satana a părăsit această lume. Din acel moment până acum, nu a fost Satana cel care a controlat această lume? Da, așa este. Da, putem să găsim că aceasta a fost situația în întreaga istorie din vremea lui Adam. Și, de fapt, a fost foarte mult păcat în lume, încât Dumnezeu l-a numit pe Noe și apoi a judecat omenirea. Așa este. Și după aceea, în istoria lumii lui Noe, păcatul a intrat din nou prin fiul său Ham. Și Dumnezeu, de asemenea, a menționat lucrurile care se vor întâmpla în viitor. Noe a fost al 9-lea urmaș al lui Adam. Și Avram a fost al 10-lea urmaș al lui Noe. Și a fost Avram
la care Dumnezeu a venit și i-a promis că se va duce și va cuceri pământul Canaan, care a fost fiul lui Ham. Iar poporul Israel apoi a mers în Egipt și au crescut, s-au înmulțit, iar după aceea, până când numărul lor a ajuns la punctul de a cuceri, Dumnezeu s-a folosit de Moise și de Iosua pentru a cuceri pământul Canaan, corect? Și după aceea, poporul Israel a cucerit poporul Canaan și a ajuns să locuiască acolo, dar după ceva timp, Solomon a ajuns împăratul Israelului. Împăratul Solomon a știut foarte bine că Dumnezeu a făcut un legământ cu poporul Israel, pentru că au avut legea pe care să o păzească. Dar chiar și așa, împăratul Solomon a păcătuit la fel ca Adam. A început să se închine la alți dumnezei străini. De aceea, legământul care a fost făcut cu poporul Israel a fost încălcat din nou, precum legământul făcut cu Adam care a fost încălcat. Ar trebui să ne gândim la aceste lucruri. Au mers prin foarte multe lucruri ca să fie să se dezvolte și să cucerească pământul Canaan, dar au ajuns să încalce legământul. Și atunci ar trebui să facă Dumnezeu. Acum, Dumnezeu trebuie să creeze ceva nou. Nu a putut să renunțe acum. Dumnezeu a trebuit să găsească ceva și să ia înapoi tot ceea ce a pierdut. De aceea nu poate să renunțe atât ușor. De aceea Dumnezeu i-a numit pe Isaia și pe Ieremia pentru a promite ce a promis, lucrurile care se vor întâmpla în viitor. De aceea numim promisiune, așa este. Dumnezeu a început să prorocească prin intermediul prorocilor Vechiului Testament prorocile care se vor întâmpla în viitor. Și care sunt prorocile pe care le-a spus? A prorocit foarte bine legate de o fecioară care va naște un fiu, iar acel fiu este Fiul lui Dumnezeu. Și a fost promis că acest fiu va fi trimis. Da, așa este. Cu toate acestea, nu a fost singura prorocie care a existat. Pentru ca Dumnezeu să creeze ceva nou, de asemenea a promis că vor fi două semințe care vor fi plantate și de asemenea un nou legământ care va fi înființat. Trebuie să examinăm dacă acest legământ a fost împlinit sau nu. A fost un legământ și de asemenea a fost un nou legământ. Iar Isus a venit potrivit legământului care a fost spus prin prorocii Vechiului Testament. Da, Isus a venit potrivit prorociilor din Vechiul Testament. Și când a venit, El a împlinit tot ce a fost scris în prorociile Vechiului Testament. A împlinit totul, da. Când Isus a venit, El a spus că a împlinit Vechiul Testament. Și astfel Vechiul Testament s-a împlinit. Și ce anume a fost promis în Vechiul Testament și ce anume s-a împlinit. Nu ar trebui să știm? Ar trebui. Din tot ce a fost promis, care este primul lucru? Este faptul că Isus a venit potrivit Vechiului Testament. De aceea, pentru crearea noului lucru a fost plantarea a două semințe și înființarea unui nou legământ, care a fost spuse prin prorocul Ieremia în capitolul 31. Da. Iar după aceea, Isus a venit și, potrivit prorocilor, a înființat un nou legământ. Două tipuri de semințe de asemenea au fost plantate în acea vreme, potrivit celor scrise în Matei 13. La fel cum Isus a spus, s-a isprăvit, în alte cuvinte, că a împlinit totul în Luca 22, versetele 14 până la 20, Isus a înființat un nou legământ. Da, a înființat un nou legământ. Pentru că a fost prorocit în Vechiul Testament că un nou legământ va fi făcut, de aceea s-a întâmplat la fel cu plantarea celor două semințe. Isus a plecat și a spus că se va întoarce și astfel
Isus nu s-a terminat cu prima venire, ci a promis de asemenea că la cea de-a doua venire, tot obiectivul lui Dumnezeu se va împlini și se va împlini așa cum a fost consemnat. Isus, când a venit, a împlinit foarte multe lucruri, dar, dragi pastori, cunoașteți toate aceste lucruri foarte bine, nu este așa? Și aș dori să trec prin aceste lucruri unul câte unul și vom trece discutând la lucrurile generale unul câte unul. Când Iisus a venit la prima venire, El a făcut promisiuni și de asemenea a împlinit Vechiul Testament. De aceea, când Iisus a spus s-a isprăvit, El s-a referit la împlinirea Vechiului Testament, iar promisiunile pe care le-a făcut sunt cu privire la întoarcerea sa la cea de-a doua venire. Este noul legământ, dar noul legământ pe care Iisus l-a înființat. Acest nou legământ a fost înființat de către Iisus în acea noapte, în noaptea Paștelui, prin sângele Său. Un nou legământ a fost înființat cu privire la lucrurile care se vor întâmpla în viitor. Și cum este noul legământ? Nu este explicația noului legământ care este scrisă în Evrei, explicată foarte bine de la versetele 7, 8 și în continuare? Acest nou legământ este cu adevărat un nou legământ. Nu este la fel ca cel din legământul făcut în vremea lui Adam, cel din vremea lui Noe, dar așa cum este prorocit că un nou legământ va fi înființat, Iisus a venit și a făcut un nou legământ. Dar cu cine este făcut acest nou legământ? Când? Unde? Cu cine a fost făcut acest nou legământ? Este cu adevărat foarte important. Noul legământ. Noi vedem în Apocalipsa, capitolul 22, de la versetele 18 până la 19, Iisus a spus că dacă cineva adaugă sau scoate din Apocalipsa, atunci nu va putea intra în împărăția cerului. Ceea ce Iisus vrea să împlinească este această Apocalipsa. Această Apocalipsa se va împlini. Cu toate acestea, Apocalipsa a fost scrisă în limbaj figurativ, în pilde, și pentru că a fost în mâna lui Dumnezeu, nimeni nu a putut să o înțeleagă. Cine în cer sau pe pământ poate să o înțeleagă? Dumnezeu a avut-o în mâna sa și a fost pecetuită cu 7 peceți și cum conținutul său a fost scris în pilde, cine poate să înțeleagă toate aceste lucruri? Da, aceasta este situația. Mai mult, această carte Apocalipsei a fost făcută cunoscută de foarte mult timp, acum 2000 de ani, dar a fost o singură persoană în întreaga lume care să poată să înțeleagă această carte? Nu, nimeni. De aceea, în Apocalipsa, capitolul 5, este scris că nimeni în cer sau pe pământ sau sub pământ care să poată să deschidă cartea sau să se uite în interiorul ei. Dacă această carte este luată de către Iisus și pecețile încep să fie rupte una câte una, să înseamnă că întreaga carte este deschisă. Și odată ce pecețile încep să fie rupte una câte una, să înseamnă că tot ceea ce este scris în interior va apărea. Este numită carte pentru că cuvintele sunt scrise în interior și ceea ce este scris în această Apocalipsa sunt prorociile. Da. Și aceste prorocii se vor împlini. S-au împlinit la prima venire? Nu. Ci în schimb, Iisus primește cartea Apocalipsei de la Dumnezeu în vremea celei de-a doua veniri și începe să le împlinească. Asta înseamnă că Dumnezeu și Iisus cunosc toate conținuturile care sunt scrise. Nu este așa? Da, știu. Și nu este doar că le știu, dar și împlinesc. De asemenea, chiar și conținuturi uimitoare sunt consemnate, dar dacă nu le înțelegem, sau mai mult, nu credem în acel conținut care este împlinit, atunci nu are niciun folos.
De aceea Iisus a spus că ne-a spus acum înainte să se împlinească, pentru că atunci când se împlinesc, să vedem și să credem. Apocalipsa este o carte a prorociei, da, prorocii care se vor întâmpla. Dacă situația este așa, atunci, dragi pastori, noi ar trebui să știm că nu este nimeni pe acest pământ care să cunoască Apocalipsa. Pentru ca cineva să spună că cunoaște, că înțelege, atunci este o minciună. Da, așa este. Astăzi, vremea a venit, că au trecut 2000 de ani de la prima venire și Dumnezeu a avut această carte în mâna sa până acum, dar 2000 de ani mai târziu, astăzi, Iisus a luat cartea din mâna lui Dumnezeu și a început să rupă cele 7 peceți, una câte una, începând din Apocalipsa 6. Și acum a deschis toate cele 7 peceți. Le-a împlinit pe toate în Apocalipsa 8. Și dacă situația este așa, asta înseamnă că nu toate entitățile care sunt scrise acolo vor apărea, asta înseamnă că s-au împlinit. Și așa cum putem să vedem în Apocalipsa capitolul 1, Iisus se întoarce în Duh și numește 7 mesageri aici pe pământ. Și dacă Iisus a numit 7 mesageri, asta nu înseamnă că îi vom putea vedea cu ochii noștri, putem să-i atingem cu mâinile noastre dacă apar. Asta înseamnă că prorocia s-a împlinit în realitate. Da, toate prorociile Apocalipsei devin realitate acum, apar și pot să fie văzute în trup. Nimicitorii apar, trădătorii apar, Mântuitorul apare, etc. Dacă situația este așa, asta înseamnă că putem să confirmăm aceste entități cu ochii și putem să-i atingem cu mâinile, corect? Acestea sunt lucrurile pe care Iisus le-a prorocit și le împlinește astăzi. Da, așa este. La vremea primei veniri, ce mai exact s-a împlinit? Și la vremea celei de-a doua veniri, până unde s-a împlinit? Ce mai anume s-a împlinit, când, unde s-au împlinit? Trebuie să ne uităm la aceste lucruri. Nu trebuie să spunem că credem în Iisus orbește, dar sunt promisiuni și doar atunci când confirmăm aceste promisiuni vom putea să avem o credință fermă. Da, așa este. De aceea, cei 12 literi de seminție din Shincheonji au explicat totul din Apocalipsa, până la punctul când vor fi foarte puțini care să spună că nu au auzit. Dacă sunt lucruri incorrecte mărturisite, atunci vă rog să punctați clar unde a fost mărturisit greșit. Și nu doar asta, dar și instructorii șefi ai bisericilor recent au explicat capitole din Vechiul Testament cât și din Noul Testament. Doar au terminat acum câteva zile, corect? Și dacă este ceva din acel conținut pe care îl considerați că ar fi greșit, vă rog să ne spuneți. Nu ar trebui să fim cei care să nu ținem cont de ceea ce învățăm. Dacă cuvântul este învățat în mod greșit, atunci oamenii sunt ghidați în mod greșit. Tocmai de aceea trebuie să spunem, să facem cunoscut dacă nu este corect. Dar dacă cuvintele sunt corecte, atunci ceea ce trebuie să facem este să credem. Da, trebuie să credem dacă este corect. Dacă o persoană nu crede, chiar dacă este corect, atunci acești oameni ar putea să vorbească, cu toate acestea, din punct de vedere spiritual, sunt considerați morți. Indiferent de unde în lumea aceasta vine Dumnezeu și Iisus, dacă Dumnezeu există acolo, cuvântul de viață există acolo. Nu ar trebui să primim cuvântul de viață ca să avem viața veșnică. Este spus că cuvântul este viață și lumină. Atunci trebuie să mergem unde este cuvântul. Nu există nici măcar un loc în lume unde poate să fie obținut cuvântul. Putem să mergem oriunde. Acolo unde este cuvântul, este și Dumnezeu și Isus. Și dacă cuvântul de viață este de acolo, nu ar trebui să mergem acolo? Da. Dacă împărăția cerul și Dumnezeu vine acolo, trebuie să fim și noi acolo. Nu are niciun rost să spunem doar cu buzele că credem. Noi trebuie cu adevărat să credem prin fapte, punând în practică. Da, trebuie.
Este foarte mult pentru mine să spun aceste lucruri. Chiar dacă Dumnezeu este aici sau adevărul este proclamat, dacă oamenii din această lume spun că au auzit, dar nu vin la Domnul, atunci nu are niciun rost, nu este așa, ar trebui să ne gândim la aceste lucruri. Am auzit conținutul din 2 Tesaloniceni, capitolul 2 înainte. Înainte ca Dumnezeu și Iisus să se întoarcă, noi trebuie să ne adunăm. Dar este spus să nu fim clătinați. Mai întâi va avea loc lepădarea de credință, iar apoi omul fără de lege va apărea. Și după aceea, Domnul Mântuitorul se va întoarce. Cum aceste lucruri sunt consemnate, atunci nu ar trebui să ne clătinăm foarte ușor, ci în schimb trebuie să examinăm potrivit cuvintelor care sunt consemnate și apoi trebuie să credem și să acționăm în conformitate. Așa trebuie să facem. Dacă cartea Apocalipsa, pe care nimeni în cer pe pământ nu a putut să o mărturisească, este mărturisită, este pentru că Dumnezeu ne face cunoscute toate lucrurile. De aceea pot să mărturisesc. Cum altfel aș putea să mărturisesc? Mai ales când este ceva când în întreaga lume nu poate să mărturisească. Când o persoană nu este inspirată în inimă, atunci acea persoană nu poate fi recunoscută ca fiind o persoană care are speranță în împărăția cerului. Este așa sau nu? Este un lucru foarte adevărat. Și din toate lucrurile care sunt consemnate, am selectat cele mai bune, cele mai nemaipomenite conținuturi din cele 66 de conținuturi ale Bibliei pe care să le mărturisim. Asta este ceea ce aș dori să vă mărturisesc. Pentru a vă oferi un exemplu, evenimentele din Matei 24 nu sunt cu privire la lucrurile din vremea când au fost consemnate, ci sunt lucruri care se vor întâmpla în viitor. Nu este scris că templul lui Dumnezeu și oamenii din Ierusalim vor cădea și nu va mai fi lăsată piatră pe piatră. Atunci ar trebui să fim nonșalanți, să nu ne pese când vor avea loc aceste lucruri? După ce templul din Ierusalim cade, Iisus a spus că se va întoarce, dar împreună cu cine? Împreună cu îngerii săi, pentru a aduna pe cei aleși din cele 4 părți ale cerului. Și de asemenea este spus că în Apocalipsa, capitolul 7, că are loc un nou început. Nu ar trebui să știm aceste lucruri? Nu ar trebui să spunem doar cu buzele că suntem mântuiți. Rugăciunea și dorința de a fi mântuit fără fapte nu ar trebui să existe în prezența lui Dumnezeu. Noi trebuie să avem fapte, acțiuni. Este corect? Nu este așa? Dumnezeu ar aprecia pe cei doar care spun doar vorbe, fără să creadă. Dumnezeu deschide o nouă eră cu oameni noi. Și nu sunt oameni slabi. Noi trebuie să fim oameni fermi. Dacă cineva încă nu vrea să înțeleagă, atunci nu putem să facem nimic. În Matei, capitolul 24, vedem că totul este nimicit. Urăciunea pustirii stă în locul sfânt și în acea vreme soarele, luna și stelele se întunecă și cad. Și tot ce aparține cerului se sfârșește. Și după aceea Iisus se întoarce și aduce oamenii de la est, sud, vest, nord și se cere. Noi trebuie să credem în aceste lucruri. Isaia, capitolul 1, de asemenea, conține lucruri asemănătoare, lucruri prețioase pe care trebuie să le cunoaștem, lucruri pe care le-am explicat înainte. Și cred că probabil ați consemnat aceste lucruri deja. Este scris că cuvântul este Dumnezeu, potrivit Ioan 1:1. Da, cuvântul încă de la început este Dumnezeu. Și atunci, unde cuvântul lui Dumnezeu este, Duhul lui Dumnezeu este acolo. Este spus că cuvântul este Dumnezeu. Și în vremea de astăzi, acolo unde cuvântul este astăzi, este și Duhul lui Dumnezeu. Cu aceste lucruri în minte, pentru a împlini speranța vieții noastre de credință, noi trebuie
să ducem viața de credință care este demnă. Nu are sens să ducem o viață de credință falsă. Dacă se împlinesc Apocalipsa 1 până la 22, atunci gândurile noastre trebuie să se schimbe, da. Dacă ne uităm la cele 4 evanghelii, este vorba despre ospățul nunții, despre căsătorie. Este menționat în Matei 22 și în Matei 25. Și este spus că este ospățul nunții mielului. Și chiar dacă nu menționează foarte clar după ce evenimente are loc ospățul nunții mielului, în Apocalipsa arată după ce eveniment are loc ospățul nunții mielului. Mai întâi are loc căsătoria cu diavolul, care are loc în Apocalipsa 18. Și după aceea are loc Apocalipsa 19, unde ospățul nunții mielului are loc. Apocalipsa 19. Acest ospăț este căsătoria între cine și cine? Asta este întrebarea. Este căsătoria între trupurile membrilor și duhurile din cer. Da, o căsătorie, o nuntă. Asta înseamnă că până acum noi, din punct de vedere spiritual, am fost singuri, necăsătoriți, dar odată ce ne căsătorim, Duhul intră și se unește cu noi. Da, Duhul și trupul se unesc ca fiind una. Asta înseamnă că vom fi diferiți de vremea când trupul meu era singur, odată ce suntem căsătoriți din punct de vedere spiritual. Și ce se întâmplă după căsătoria spirituală, potrivit Apocalipsa 20? Are loc întâia înviere. Și Isus, atunci când a fost aici pe pământ, și forma lui Isus după înviere, în Apocalipsa capitolul 1, este diferită, nu este așa? Nu a fost înfricoșat apostolul Ioan, încât a căzut la pământ ca mort, nu s-a putut uita la Isus? În acest fel, chiar și cu noi, are loc o căsătorie spirituală între trupul și Duh și acești oameni participă la întâia înviere. Asta înseamnă că oamenii vor fi diferiți față de oamenii generali din lume. Iar Biblia ne spune după ce evenimente au loc aceste lucruri, pas cu pas, da. Pastori din întreaga lume. Care este scopul vieții noastre de credință? Nu este de a obține viața veșnică și împărăția cerului? Nu doriți? Nu arată cât de mult cunoaștem și ce porunci am primit? Dacă o persoană dorește să intre în împărăția cerului, dacă o persoană are această dorință în inimă, chiar dacă sunt 1000 de kilometri sau 10.000 de kilometri, nu ar trebui să ne întâlnim pentru a da un test de confirmare? Nimeni nu vrea să fie un credincios doar cu buzele, ci trebuie să ducem viața de credință cu certitudine. Da, vreau să spun acest lucru. Instructorii șefi ai bisericilor, unul câte unul, au oferit învățături din fiecare capitol, iar liderii de seminție au învățat din toate capitolele Apocalipsei. Nu am făcut acest lucru pentru că nu aveam nimic de făcut sau pentru că aveam încredere de a spune aceste lucruri, ci pentru că totul este foarte clar. De aceea putem înțelege aceste lucruri și de aceea vă mărturisim aceste lucruri. Există o persoană în Apocalipsa 22, versetul 8, care le-a văzut pe Isus văzând toate lucrurile de la Apocalipsa 1 până la 22. O singură persoană a văzut aceste evenimente și putem să vedem în Apocalipsa 22 cu 8. Cu toate acestea, unde le-a trimis Isus pe această persoană să mărturisească lucrurile care s-au împlinit. Isus le-a trimis la biserici. Cu ce scop? Pentru a face ce? Această persoană este trimisă pentru a mărturisi toate lucrurile pe care le-a văzut și le-a auzit. Le-ați întâlnit pe acest om înainte? Dacă persoana aceasta apare și mărturisește toate lucrurile din Apocalipsa, l-ați crede? Dacă suntem credincioși adevărați, atunci cu adevărat trebuie să avem o credință absolută. Nu ar trebui să spunem minciuni sau să ducem o viață de credință falsă.
Noi am explicat lucrurile în detaliu din fiecare capitol și dacă este ceva din acele capitole care le considerați greșite, atunci vă rog să ne spuneți. Dar dacă cuvântul a fost explicat în mod corect, atunci nu ar trebui să credem în ceea ce a fost mărturisit? Da, trebuie să urmăm cuvântul lui Dumnezeu ca și cum ar fi învățătorul nostru. Trebuie să ducem viața noastră de credință. Nu ar trebui să ducem viața de credință ca și cum ar fi o glumă, ca și cum nu am avea nimic de făcut. Da, Iisus îl trimite pe cel care a văzut toate evenimentele din Apocalipsa la biserici pentru a mărturisi, iar această persoană devine mesagerul lui Iisus. Da, el este mesagerul lui Iisus. Iisus folosește această persoană ca mesager pentru a mărturisi bisericilor. Înțelegeți acum? Nu au mărturisit cei 12 lideri de seminție tuturor bisericilor din întreaga lume? Nu doar asta. Dar instructorii, șefi ai bisericilor noastre nu au proclamat toate conținuturile importante din Biblie în întreaga lume? Toți sunteți cei care ați auzit și cred că ați consemnat aceste lucruri. Dacă nu credem în acest cuvânt, atunci în ce să credem? Este spus că cuvântul este Dumnezeu. Dacă este așa, atunci, dacă credem în cuvânt, nu ar trebui să urmăm cuvântul? Dacă acesta este cuvântul lui Dumnezeu, nu ar trebui să-l urmăm? Adică nu ar trebui să urmăm cuvântul? La fel cum Iisus a fost în Dumnezeu și au devenit una, ne este spus să fim una în Iisus. Da, una. Dacă este așa, Dumnezeu este cuvântul la început, Iisus de asemenea este cuvântul de la început. Atunci, nu ar trebui toți să ne unim în interiorul cuvântului? Nu ar trebui să fim doi, ci este un singur Dumnezeu și este un singur cuvânt al lui Dumnezeu și este un singur Iisus. Atunci ar trebui să fim împărțiți și să ne luptăm unii cu ceilalți? Nu ar trebui să fie așa. Dacă facem acest lucru, atunci înseamnă că distrugem cuvântul lui Iisus, distrugem creștinismul. Și în schimb să ne unim toți în Dumnezeu și în Iisus. Da, să devenim una. Nu ar trebui să facem lucrurile acestea? De ce toți avem aceeași Biblie, dar ne certăm și suntem dezbinați? Nu are niciun sens. De aceea stau în fața voastră. Vreau să vă spun aceste lucruri. Vreau să vă spun să ne unim toți în Iisus. De ce creștinismul, care are o singură Biblie, sub un singur Dumnezeu, trebuie să se lupte și să fie împărțit? De ce trebuie să ne certăm? Sunt sigur că știți toți Filipine. Această țară a avut 40 de ani de conflict religios, 40 de ani. O religie s-a luptat împotriva alte religii. Musulmanii și catolicii s-au luptat timp de 40 de ani. Iar în acești 40 de ani de conflict, oamenii au murit. Și a fost o persoană care m-a invitat la acea locație și am ajuns să merg acolo. Și când am ajuns, i-am adunat pe localnici și după ce s-au adunat, foarte mulți profesori de universitate au participat și am spus acest lucru. I-am întrebat pe toți dacă iubesc mai mult pacea sau conflictul și i-am rugat pe cei care iubesc conflictul să ridice mâna și de asemenea i-am rugat să ridice mâna dacă iubesc pacea și de asemenea am întrebat dacă în acești 40 de ani de conflict, dacă oamenii ar fi trebuit să moară și am întrebat cine își va asuma răspunderea pentru moartea acestor oameni și toți oamenii în fața lui Dumnezeu și în fața întregii omeniri au promis că nu vor mai avea încă o dată un conflict și se vor uni și împreună vor împlini pacea. Au promis că vor face acest lucru. Tot așa, noi trebuie să fim una în Dumnezeu și una în Isus. Și dacă ceva este oferit
greșit, atunci trebuie să punctăm lucrurile care sunt greșite și de asemenea ar trebui să fixăm lucrurile care sunt greșite. În alte cuvinte, nu ar trebui să fim împărțiți și nu ar trebui să acționăm ca și cum am fi unii mai buni decât ceilalți, când există o singură Biblie. Dragi pastori din întreaga lume, este corect sau nu? Vă rog să răspundeți. De ce trebuie să ne luptăm în creștinism? De ce trebuie să fim împărțiți? Dacă nu știm ceva, atunci trebuie să știm să întrebăm. Și dacă cunoaștem un lucru, trebuie să-l facem cunoscut și celorlalți. Lumea nu aparține unei singure persoane, nu este Dumnezeu cuvântul, prin urmare să corectăm lucrurile greșite și cu adevărat să devenim una în Dumnezeu și în Isus. Noi trebuie neapărat să facem acest lucru. Dacă este ceva ce ați dori să știți, vă vom face cunoscute toate lucrurile pe care doriți să le cunoașteți. Vă vom oferi răspunsurile pe care le avem. Da, nu ar trebui să facem acest lucru pentru ca toți să emanăm lumina în lumea întunerică și să venim pe calea luminii, dar ar trebui să facem acest lucru. Și eu aș dori să întâlnesc toți pastorii din întreaga lume. Dragi pastori, aș dori să vă pun o întrebare. Am mers în jurul lumii de 31 de ori proclamând pacea. Poate vă aduceți aminte de mine atunci când auziți numele meu. Numele meu este Lee Man-hee. Și am mers în întreaga lume, întâlnindu-mă cu foarte mulți oameni, cu președinți, șefi de justiție și vorbitori, și toți au promis că vom fi una. Toți oamenii din fiecare țară știu acest lucru foarte bine, dar asta nu este tot. Noi trebuie să ne unim de asemenea în Isus, cu adevărat să devenim una în Isus și în cuvânt. Credeți că puteți să faceți acest lucru? Dacă este ceva ceea ce eu vă învăț greșit, atunci vă rog să veniți să-mi spuneți și apoi să ne unim. Cum se poate să fim în Dumnezeu și totuși să existe dezbinări, certuri, peste certuri? Pot cuvintele, Doamne, Doamne, să iasă din gura noastră după aceste fapte? Dumnezeu se va întoarce și toate lucrurile murdare vor fi șterse. Biblia spune acest lucru. Dumnezeu se întoarce. Ar trebui să urmăm cuvintele lui Isus. Isus a venit la prima venire și a plantat sămânța. Dumnezeu a spus acest lucru. De asemenea, și neghina a fost plantată, dar Isus a plantat sămânța bună, iar la vremea celei de-a doua veniri vine și seceră, îndeplinește lucrarea de seceriș. Ce se întâmplă după seceriș? Lucrarea de pecetluire are loc. Mă refer la Apocalipsa, capitolul 7, și apoi ce se întâmplă după aceea? Nu creează Dumnezeu împărăția sa, cele 12 seminții, cum cele 12 seminții sunt create, apoi are loc un necaz mare și din necazul cel mare, o gloată mare va veni. Iar acea vreme este acum, da, acum. Dacă o persoană dorește să intre în raiul lui Dumnezeu și nu în iasul de foc, atunci trebuie să ne unim și să venim în fața lui Dumnezeu, cu adevărat să ne unim. Vă rog să nu vă mai luptați și să nu mai fim împărțiți, să fim una. Asta este ceea ce cu adevărat vreau să vă spun tuturor. De asemenea, această Biblie conține prorociile Noului Testament. Apocalipsa sunt prorociile care se vor întâmpla în viitor, iar aceste prorocii se împlinesc astăzi. Ceea ce s-a împlinit. Nu ați dori să vedeți și să confirmați ceea ce s-a împlinit? Nu aș proclama că ceva nu s-a împlinit când s-a împlinit. De aceea vă rog să veniți. Chiar dacă încep să vă spun un lucru, vă voi spune sute de lucruri. Așa cum Vechiul Testament s-a împlinit și Noul Testament s-a împlinit. De aceea ar fi minunat să veniți pentru a vorbi față în față. Astfel am vorbit despre întreaga carte Apocalipsa și apoi am vorbit despre diverse conținuturi, capitol cu capitol. Vă rog să consemnați lucrurile pe care le-ați auzit și să fim cu adevărat una în cuvânt. De asemenea, aș dori să spun încă o dată, să nu mai fim împărțiți și cu adevărat să fim una. Nu ar trebui să unim, să ne unim.
Înainte să termin, aș dori să fac o promisiune cu toți. Ce ar trebui să promit? Că vom deveni una. Să promitem că cu adevărat vom fi una și să fim una veșnic, să le întâlnim pe Dumnezeu împreună și să intrăm în Împărăția Cerului, să trăim împreună. Cu adevărat cred asta. Noi suntem una. Da, vă mulțumesc foarte mult. 예, 감사합니다.